Astăzi vreau să discutăm puțin despre o particularitate a pomului, a pomilor în general, pentru că se întâmplă la toate speciile, și anume ramurile concurente. Adică niște lăstari de vigoare mare, care cresc indiferent de coroana pomului și care tind să se îngroașe mai mult decât ramura din care provin. Aceste ramuri se numesc ramuri concurente. Ele consumă seva pomului, trag din resursele acestea și tinde să se îngroașe. De obicei au o creștere verticală de tipul lăstarului lacom, care consumă foarte mult de resursele pomului. În mod normal, noi ar trebui să venim și să eliminăm aceste creșteri la inel, adică printr-o secțiune cât mai aproape de locul de unde se prinde față de ramura mamă. Dar în loc să facem acest lucru, noi putem să venim și să aplicăm o tehnică numită palisare, despre care am mai vorbit, și să transformăm o ramură concurentă într-o ramură principală, o șarpantă, unde ne va garnisi, adică se va umple cu elemente de rodire și de prerodire. Țăpușe, pinteni, micele, nuielușe. Da? Deci ea prin această aplecare va umple cu elemente de rod. Pentru că pomul va înțelege că ea crește la un unghi de inserție mai mic și astfel ea este o ramură de rod. Nu știu dacă ați observat anumite cazuri în care aveați un lăstar care vă creștea drept, a creat niște anticipații aici în vârf, adică a dat niște ramificații, v-a făcut un flux și s-a aplecat. Iar anul viitor ea s-a umplut de rod dacă n-ați tăiat-o. Exact această tehnică vă poate ajuta în a nu elimina ramurile acestea concurente, în schimb a vă folosi de vigoarea lor prin această tehnică de palisare și a crea o ramură principală de rod. Este foarte important acest aspect, iar tehnica în sine presupune legarea unei sfori de vârful acestei ramuri și un țăruș în pământ acolo unde vrem să o ducem. Observați dumneavoastră, partea bună este că noi putem totodată să o ducem și în ce direcție vrem. Putem să o ducem și aici, putem să o ducem și aici, putem să o ducem și aici, urmând ca anul viitor, când desfacem sfoara, ea să rămână umplută de aceste elemente de prerodire sau de rodire în zona în care noi am pus-o. Iar acest lucru ne ajută în mod special atunci când în zona pomului avem o parte care este lipsită în vegetație din cauza umbrii, așa cum este cazul acestui zid. Atunci noi putem să umplem această zonă fără să mai venim să mai eliminăm ramura, fără să o mai tem la o mugure de creștere pentru generarea unei creșteri într-o direcție pe care o vrem noi și pur și simplu în primul an noi putem umple aceste goluri cu ajutorul acestor ramuri concurente care apar tocmai unde credeți dumneavoastră? În zonele în care coroana are o deficiență de vegetație, o deficiență de creștere. Acolo le vom întâlni. Și majoritatea vin să le dea jos la inel pentru că nu au cum să le lase acolo. În schimb, dumneavoastră le palisați și o să aveți un coronament frumos, simetric, cu aceeași încărcătură și pe o parte și pe alta, pentru ca pomul să nu se dezechilibreze, să nu fie tras într-o parte sau alta sub greutatea frunzelor sau a rodului. Și dumneavoastră vă puteți crea o simetrie. Așa cum v-am spus, acest păr știți foarte bine că am lucrat pe el de la un an de zile, de când nu creștea sub nicio formă din cauza umbrei care o producea acest zid. Ne-a făcut acele stăieri de stimulare, când a dat cele două axuri, după aceea când am ales acest ax principal și când am făcut primele palisări și am avut acele pere foarte mari. Cam același lucru i-am aplicat și lui fratele lui care a stat puțin mai în soare și care a avut o grămadă de pere acum un an, dacă vă mai spun că a avut și 156 de pere sau 200 de pere, nu mă credeți. În schimb, ceea ce vă pot spune este că această tehnică de palisare vă va fi de un real ajutor atunci când vreți să generați o coroană care crește foarte bine și simetric. Observați dumneavoastră la mine aici aceste creșteri foarte lungi, foarte mari. Când se vor termina gerurile acestea și zăpezile, pentru că întotdeauna am încurajat ca în grădinile mici, acolo unde nu avem foarte mulți indivizi, să facem tăierile cât mai aproape de primăvară, vom veni, vom face un material în care vom face scurtările necesare și atunci veți vedea și cum gestionez aceste elemente de rod care au umplut aceste ramuri palisate,
astfel încât noi să avem un echilibru între partea de fructificare și partea de vegetație. Așa că acest truc o să vă ajute de minune, iar dumneavoastră tot ceea ce trebuie să faceți este să luați o sfoară, legați vârful ramurii, o poziționați și o aplecați cum vreți dumneavoastră și acolo unde trebuie prinsă, bateți un țăruș în pământ și o legați și o lăsați un an de zile. După un an de zile veniți și scurtați la ce nivel este nevoie, iar dumneavoastră o să vedeți că ea este plină de elemente de rod. Asta vă garantez și vă asigur de acest aspect. Iar până când vor mai trece gerurile astea puțin, ne mai băgăm la căldură și să ne auzim cu bine. V-am pupat!